Salut! Azi îți voi spune ce este spin selling foarte repede și foarte clar. Dacă vrei să avansezi în vânzări și marketing, atunci ești pe canalul YouTube potrivit. Așa că te încurajez să te abonezi chiar acum. Sunt Marian Hanganu și am folosit spin selling în ultimii 20 de ani. Știu ce e bun și folositor în această metodologie și cum să o folosești pentru a vinde mai mult și mai bine. Iar acum îți voi spune și ție. Spin selling este o metodologie de vânzări dezvoltată de Neil Raham de la compania Hathaway International. Spin selling este o metodologie de vânzări pentru vânzările de valoare mare. Nu se aplică pentru vânzările de impuls motivate de dorință de valoare mică. Dacă vrei să știi care sunt cele 3 motive pentru care cumpără clienții, am făcut un film pe tema asta și te încurajez să-l vezi. Întâlnirea dintre vânzător și client este împărțită în 4 etape. 1. Etapa preliminară. 2. Investigarea nevoilor. 3. Prezentarea performanțelor produsului. 4. Obținerea angajamentului. Etapa crucială pentru succesul vânzării este investigarea nevoilor. Metoda spin selling este centrată pe investigarea nevoilor. Sunt 3 tipuri de nevoi. Nevoi neconștientizate de client. 2. Nevoile implicite, afirmațiile clienților legate de problemele cu care se confruntă. De exemplu, sunt nemulțumit de rezoluția fotografiilor, sunt nemulțumit de costul de imprimare pe pagină. Și 3. Nevoile explicite. Reprezintă afirmațiile clienților cu privire la nevoile și dorințele lor și implică viziunea unei soluții. De exemplu, ne trebuie un camcorder cu filmare 4K. Ne trebuie o imprimantă cu un cost de imprimare pe pagină mai mic. Spin urmărește descoperirea nevoilor, inclusiv a celor neconștientizate. Nevoile trebuie dezvoltate astfel încât să devină nevoi explicite, adică să includă și o viziune asupra soluției. Investigarea nevoilor se face prin 4 tipuri de întrebări. 1. Întrebări de situație, prin care vânzătorul colectează informații despre situația și modul de operare al cumpărătorului. Vânzătorul încearcă să determine unde ar putea avea probleme cumpărătorul. 2. Întrebări referitoare la probleme. Sunt întrebările prin care vânzătorul descoperă care sunt problemele pe care le resimte cumpărătorul. Sunt cele mai importante în spin selling, deoarece sunt materia primă din care se fabrică decizia de cumpărare. 3. Întrebările referitoare la implicații sunt întrebări prin care vânzătorul îl ghidează pe cumpărător să descopere care sunt implicațiile problemelor descoperite în etapa anterioară. Problemele sunt puse în lumina consecințelor pe care le provoacă. Sunt făcute să apară mai grave și mai urgente decât apărau la o analiză superficială. Dacă vânzătorul reușește să determine pe cumpărător să vadă toate implicațiile problemelor, atunci dorința acestuia de a le rezolva va crește. În urmă cu câteva săptămâni am făcut 2 episoade despre ciclul de achiziție la client. Acesta este un motiv să te abonezi la canalul meu. Filmele au legătură unul cu celălalt și pentru a înțelege cu adevărat temele care te interesează, trebuie să le urmărești de-a lungul mai multor episoade. Dacă nu te-ai abonat încă la Salesman Pride, acum e un moment foarte bun să o faci. În ciclul achiziției la client vorbeam despre faptul că majoritatea timpului utilizării unui produs sau serviciu, clientul îl petrece în etapa recunoașterii, etapa în care este conștient de problemele produsului, dar încă nu este motivat să le schimbe. Metoda spin este o metodă prin care vânzătorul poartă o discuție cu un cumpărător aflat în etapa recunoașterii. Îi descoperă problemele, îi le prezintă în lumina tuturor implicațiilor și creează astfel evenimentul determinant, decizia de a schimba, de a cumpăra altceva. Al 4-lea tip de întrebări folosit în spin sunt întrebările de nevoi, sau mai precis, de satisfacerea nevoilor. Vânzătorul a descoperit nevoi, le-a dezvoltat prin întrebări de problemă și implicații până când au devenit nevoi explicite. Cumpărătorul este acum convins să schimbe și vânzătorul își prezintă soluția prin intermediul întrebărilor de satisfacere a nevoilor. Aceasta este foarte pe scurt metodologia de vânzări spin. Aplicată corect, această metodologie va aduce mai mulți potențial clienți cu care vă întâlniți din etapa recunoașterii la decizia de cumpărare. Cum voi veți fi cei care au provocat transformarea, aveți prima șansă să-i vindeți clientului care vă vede de acum ca pe niște experți. Dacă vreți să vedeți mai multe filme despre cele mai bune metodologii de vânzare, vă îndemn să vă abonați la canalul meu de YouTube apăsând pe butonul din dreapta. După aceea vă recomand să apăsați pe clopoțelul de lângă buton pentru a primi notificări de câte ori încarc un film nou. Gata, la treabă!